Salutare! Un nou studiu a găsit legături între consumul masiv de alcool, afectarea creierului și moartea prematură. Cercetătorii brazilieni de la Universitatea São Paulo au publicat în jurnalul Neurologie rezultatele studiului lor făcut pe aproape 1800 de subiecti pre- și post-morte. Ei au constatat că cei care au avut consum abuziv de alcool, adică 8 sau mai multe băuturi pe săptămână, deci nu chiar o cantitate atât de masivă, au un risc mai mare de a dezvolta leziuni cerebrale cu afectarea memoriei și cogniției. Condiția se numește arterioscleroză hialină. Leziunile apar când vase mici de sânge din creier se îngustează și devin rigide, astfel încât sângele va circula cu greutate, iar în timp apar leziuni cerebrale. Cei cu consum moderat de alcool, adică 7 sau mai puține băuturi pe săptămână, au avut un risc mai mic. Cei care au consumat masiv, dar s-au oprit, au rămas cu un risc ridicat de leziuni, dar și de acumulare de proteine tau ce apar în demență. Cei care au